Acum mai să-i văd pe toți, mă, care face figuri cu mascate? Taci dracu, Ceciliu, că nu suntem mascați. Care s-o luat de tine, mă? Toți s-o luat de mine, cu frică am trecut pe drumul ăsta. Păi tu vezi pe cineva cu mască pe față? Bă, dar tu ești extraordinar, mă, cu mască, fără mască, noi suntem de la mascați. Haideți, mă, mai faceți figuri vreo una acum cu Cecilia noastră. Bă, dar te-o bătut careva, mă. Nu mă bătut nimeni. Matrixe, hai să mere, că stai prost. Vezi de treabă, Gheorghe, eu până nu bat pe unul pe aici, eu nu plec. Așa, Matrixe, că au făcut figuri cu mine. Cine dracu, mă, s-au făcut figuri, mă, n-aud? Păi meream sigur pe stradă și nici o mașină n-a oprit. Păi n-am mai bătut pe nimeni niciodată de atâta timp. Matrixe, calmește-te, mă. Nu te calma, Matrixe, trebuie să bate pe careva. Tu taci, bă, Ceciliu, nu-l mai întărâta. Pe careva? Pe tăți! A să vadă puterea mascaților. Bă, mai nebunii, mă, ce mascat, mă, n-are nimeni mască, mă. Păi noi suntem mascați de mascați. Gheorghe, eu le iau pe ăla din stânga, tu iei pe aia din față. Matrixe, calmește-te!